Da, mă, uite că înregistrăm iarăși. Sper că nu vorbesc prea tare să nu-i scol pe ai mei. Doamne Dumnezeule. Ok. Deci suntem la Ponăreștea. Și cumva am trecut de misiunea de căcat. M-am urcat pe niște petricele. Și am ajuns aici la lumânarea. Acum nu știu unde dracu să o iau. Doamne ferește. Nu mă cat să o iau prin apa asta de căcat. Dacă nimic nu merge în jocul ăsta. Hai să notăm ca niște găuzări. Mamă. Notăm aici cu cadavrele. Îmi place să fac băițe cu zombie, cu cadavre, care atârnă cu căpățâna în jos. Urâtești, mă. Mai ring de chest, though. Aoleu, hai cu mine. Absolut scârbos. Oh. Să mă cațăr pe astea. Oare? Nu. Cațăr pe asta. Oh, congrats, you're homosexual. Nu înțeleg. De unde până unde? Oare pe aici? Asta trebuie să fie. Ai, tovarăș. Parcur. M-am chinuit degeaba, super. Asta e viața mea, să mă chinui degeaba. Mă. Mă. Prinde-te. Încolo. Da, lumina asta o să meargă. Vedem. Doamne. Ok. Intrăm, nu. Pe la puceasă pe aici. Ce dracu am jec pe ochi? Iap. Ia să vedem. Da, mă, să n-animați cauciucurile astea. Ce caută cuptorul meu aici? Pistol! Holy shit. Drop. Pistol ammo full. Păi, ești nebun. Unde e? Unde ești, ce nu-l văd? Pistol. Pistol să mă cac pe hol. Bă, sunt chiar... Eram pe ăla, incredibil. 271. Incredibil. N-am pistol. Ammo full. Inventory full. Da, gata cu astea că nu e full. E incredibil. Ok. Ulu. Evident că nu vreau acolo. Ulu. We tried to keep the route clear, but there may be some infected here and there. Shouldn't be a problem for you though. Ia uzi, mă, hazane. Ok. Și... Are you god? Sper să nu mai ia pe la spate. Dacă mai ia pe la spate, nebunesc. Boning. Ok. Îmi place muzica.
Fac, trebuie să fur bicicleta asta. Nu știu cum să fur. Ce e asta? Ce fac aici? Nimic, evident. Ok. Dau cuțit. Trag și un shot așa de good measure. Mamă. Păcat de Dacia asta. Ce faci, prietenaș? Mamă, Mortal Kombat. Dead. Dă-te dracu, dă-te dracu. Bă. Mamă, îți stau cu power attack. Am-ți-o past. Oh. Prima fază cool din stream-ul ăsta nebun. Aoleu. Hai, prietenaș. Oh, sick dodge. Mă, n-auzi. Dracu de cadavru. Loot. I'm all about that loot. Am și un molotov. Da, ok. Evident. Rup căpățâna. La fraieri. Sus. N-ați-o past. Aoleu. Aoleu. Să trag un șut în cap. Vorbesc mai încet pe noapte și suntem cu lumina stinsă. Bu. Sper că mă auziți, că dacă nu... Asta e. Continuare. Oh, Mickey Mouse? Ok. Incredibil. Aoleu. Futu-ți gura, măi. Aoleu. Trebuie să dau cu foc pe ăștia. Ai murit, a? Marși în gura, măi. Carbonizat. Oh shit. Dead cause I killed it. Țigări, păi e bine că am luat foc, că am și eu cu ce să le aprind. Ce mai e pe aici? Și prost. Headshot. Hai, nene, că vreau să te lutez. Mă sinucid ca să lutez, incredibil. Aud în pungă. Bă, câți mai sunteți? Căpățână. Money shot. Ok. Oh. Sunteți cretini. Aici am o cațăr. Aoleu, puteam să merg pe sus, pe bune. Cu rahatul praf. Ce faceți, neprietenași? Money shot. Aoleu. Iisus, ăsta e puternic. Aoleu. Să mă omoară. Am murit ca un căcat. Futu-ți gura, mătii. Gura, mătii. Nu, păi futu-ți. Ia uite de unde m-a dat. Bă, nu cred.
Bun. Straight out of the sewer aici. Putus. Oh, sunt prost. Așa. Baum, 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 baum. Ce faci, prietenoși? Ia zi, mai ești. Faci de-astea? Bă, da, ești al dracu, mă. Mă, consum toate gloanțele pe ăsta aici, mă. Wow! Wow, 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 wow. Bă, bă, bă. Stai cu minte. Sta ca un gangster cu pistolul. Ia zi, prietene. Aul. Cac pe mine aici. Ia dracu foc. Wow, te doare fix undeva. Mamă, doamne. Dau cu rifle-ul ăsta. Aoleu. Mai las și foc. A murit, n-a murit. Pe unde trebuie să o iau? Ah. Aoleu, mă omoară. Oi, doamne! Mișcă din buric. Mișcă. Aoleu, unde e? Piși pe tine, prietenoși. Ah, ce-ai făcut? Oh. Oh, nu mai știu așa șmecher acum. Physics. Ok. Modified. Modified primer. Ia zi, prietenoși. Aoleu. Ia zi. Mai suferi? Și l-avea la favorită? Favorit? Favorit? Dacă mă uit în telefon? Ah, ok. Ai, am murit din prima. Era mai greu jocul ăsta că n-aveam doar un băț. Așa, de ce se mănâncă între ei, nu înțeleg. Ce faci, ha? Am uite dealerul. Bă, da, ești retardată. Te bagi așa în mine. Ia zi, mă. Vă fac terci, vă fac pire. Unii mai au voce umană. Da, mă doare fix. Da. Ia să vedem. Din prima fac pe asta. Ah. Oh, oh my god. Și evident sunt maxim evreu. Oh, mai. Oh. Semizeu. Sigur îmi dă niște cafea în asta. Spre bun. Aoleu. Ce ai pățit? Te-am deranjat? Scuze. Tot te treacu de pe lootul meu. Police rifle. Ok. Păi... Now what, prietenaș? Că e end of the fucking line aici. Ah, nu e. Oh. Oh, nice. Ce creăm și noi acum? Ok. Niște lockpick.
Și cam atât. Opa. Punk Queen. Ce tare. Vreau un Punk Queen pe Prybar. Punk Queen pe Prybar. Dar nu e pe asta. Ce am făcut? Cum să dai seama că ești handicapat? Asta e? Asta e singurul Prybar pe care l-am. Ok, să sperăm că asta e. Aoleu. Am un singur molotov. Dă-te în gura, mă. Aoleu. Și că n-am mai jucat niciodată jocul ăsta. Doamne ferește. Ce dracu-i fac la asta? Ah, asta-i fac. Aoleu. Sick dodge. Aoleu, măzgă. Șeful, dă și mie niște loot. De ce am venit aici? Cum ajung acolo? Chestiile astea? Nu. Nu. Oh. Ce dracu. Nu e pe aici. Mă dă aici dește, bro. Și pe aici am venit. Nu pe aici. Nu pe aici. Doamne ferește. Ia uite-mă. Bă, glumești. Ia zi, șef. Pe unde? Ah. Nu. E o ușă. Sus. Nu jos. Cum ajung acolo? Pe aici. Nu e nimica pe aici care să mă aștept să mă cați așa. Miroase niște glanțe. Acest puzzle mă intrigă. Poate n-am făcut cea pe aici. Oh. Super. Și niște dolari, ca asta îmi trebuie mie. Poate era ceva mai în spate. Absolut nimic. Ce cretinitate. Dacă pe aici trebuie. Care se deschidă ușa asta.
Aici nu-i nimic. Oh? Oh? Cum găsește tata soluția? Și acum... Oh. Hai, măcar am găsit soluția. Ok. Ok. De asta te prinzi, eu? Oh! Oh! Și face niște dabbing acum, dar... Ce dracu e? Apă. Apa, apa... O prindă grinda. Nu. Doamne, nu. Trolează jocul ăsta. Ce nu m-am prins de grinda aia? Ok. Bravo, tata mare geniu. Ok. Ne cățărăm, ne cățărăm. Ok. Aoleu. Sorry, but I had no choice. Rise has me by the balls. What did you do? What I had to. What can I say? The world is an unforgiving place. Nu îmi spune cum a trădat ăla. Bă. Oh. Super. Probabil să mor înecat. Ah, ba nu. Survive the ambush. Muzica e ok. Și ce să-i sparg pe ăștia? Sunt cel puțin 4. Și pe unde ieșim și noi la suprafață? Au. Mamă, ce trage ăla. Au. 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 O să mor. N-ai cum. N-ai cum. Ok. Ok, deci e oribil. Trebuie să fie o soluție. Mamă, Doamne. Nu văd nicio soluție.
ferește. N-ai cum să ieși acolo. Poate aici. Trebuie să fie ceva. Aha, e ceva. Ok. Niște muniție. Am nevoie de muniție. Alo, muniția. Oh. Ok. Skills? No. Care ești, mă? Ok. Stai paralel cu mine. Trageți unii alții. Dacă vreau să mor în continuu, mă ca în Dark Souls. O idioțenie. Ambulanță. Wow. Wow. Stupid. Bă, nici nu pot să mișc. Haide. Aoleu, de unde e ăsta? Trage fix în pula. Pot atrag pe lângă. Aoleu, a murit. Incredibil. Partea bună în jocul ăsta e că chiar dacă ți-ai rage quit... Aoleu. Oh my fucking god. Chiar că ți-ai rage quit, dacă omori un inamic, după aia nu mai găsește două oară. Tu-ți gura, mati. Cu ce omor? Cu două glanți. Sergiu Nicolaescu. Bă. Nu mai am glanțe. Trebuie să iau măr manual. Ah, gata, asta a fost.
Schmetterling. Keep shooting. E de ce poate să tragă de la distanță, nu înțeleg. Prostule. We just killed him. Oh. Morala poveștii, nu lutați când muriți. Amatorilor. Mamă, care mai am 12 glanți. You see that? Double kill. Ha ha ha, proștilor. M-am rupt căcatul. Deci mi-a luat prea multe încercări. Easy. Trebuie să mă duc în sus. Ok. %10 gameplay, 90% nu știu ce se întâmplă. Păi și cum mă duc mai sus? Dacă nu există mai sus. Se e închis. Obviously. Sau Sector 0. Ești căcat. E ezitat. Aici unde stăm. Undeva unde nu-i pasă nimănui. E incredibil. Ok. Hai să vedem. Dăm o raită pe aici. Gacha pe aici. Ia zi. Ce e pe aici? Oh. Sick badge. Triggered by bicycle. I want to ride my bicycle. Dar nu fără cafeaua mea. Oh, loot simetric. Pa dracu de simetric, țigări și cafea. O să fac cancer. Niște inamici, ceva mai... Aoleu, sunt sus. Shit, where are they? How long are we supposed to wait for them? The Dust 2. I heard something. Aoleu. Hey, you! Se pare că îmi dau headshot aici. Hey! Aoleu, i-am dat head. Se poate. Vezi pamfletaria 2. Leave him to me! Cretinii aia 2. Fix pe lângă, mă.
N-ajută că sunt un cretin. Haide, vărule. Schizofrenia este în floare. Aoleu. Cap. Ați opast. Reckon, do you copy? Crane here. What's going on, mate? Tell everyone to stay away from the Saviors. They sold me out to Rice. I barely made it out alive. Shit. I hope you're okay. Shit. Be sure to contact Troy when you get to Sector 0. She's the Potem only śniegu, friendly face you have over there. Got it, will do. Keep your fingers crossed for me. Și acum... în sus. Chiar arată ca o hartă de Counter-Strike. Ia zi, tata, ce-i pe aici? Oh! Ha, ce tare că a mers. Nu vă mai uitați la pornache. Hai, arată la fel. Am dat cu aia. Ai, glonț, ok. Respect. Oh, de cum vreau și o doză. Nu. Nu. Windows XP. Ce vrea să fac aici? Sus. Ești obitoc. Unde sus? Bă. Ah. Treabă și se vadă. Cere și se vadă. Crede și nu cerceta. Allahu Akbar. Lift the building. Okay. Saviors my ass. The bastards are working with Rice. They ambushed me and I barely got past them. So much for trusting. Oh. Mișto priveliște. Okay, here goes nothing. Jade, it's Crane. Do you copy? Jade, it's Crane. Can you hear me? Damn it. All right. It's time for some local talent. Troy, this is Crane. Do you copy? Crane? It's great to hear from you. What can I help you with? Yeah, I'm in your neck of the woods now, and I'd love to put our heads together. Where can I find you? You're here? In the Zero? Fantastic. Have you seen a pair of towers, one taller than the other, with scaffolding around them? We call that our loft. Head that way and we'll be waiting. Ah, deci ăla din față. O ca acolo. Dr. Camden, do you copy? Crane here. Camden, can you hear me? Crane? Yes, I hear you. What's going on? Ce In aspeți, Sector mă? Zero, is Jade with you? No, she hasn't been able to reach me yet. And even if she does manage to get here, it won't be easy getting in. I had to barricade myself inside because of Rise and his thugs. Oh, yeah. You okay? Trapped inside my lab, but safe. You coming my way? Not yet, Doctor. First I have to find Jade and recover Zara's research. Okay, I'll sit tight then. Ah, Not mă. like there's anywhere for me to go. Be careful out there, Crane. Zombălăi. Du-te, mă, de aici. Nu. De aici, căcatule. Ești, dracu. Așa. Evreul trebuie să-și facă treaba. Scavengerul. I'm not God. I am God. Am I God? Oh, ce inutil. Ok. Nici pe un sac de cartofi nu pot să alerg.
Ok. Beși, treacă de aici. Ce este aici? Hey, Troy, I found a poster promoting some sort of challenge. You heard about this? Hey, Troy, you copy? Troy is out of range, my friend, but I will gladly explain challenges to you. I am Bozak, and my challenges are posted all over town. Just read the description and do as they say, and at the end, you'll be rewarded. Okay. You must have too much time on your hands. I have my reasons, and you have yours to accept these challenges, am I right? Heavy flattened sledgehammer. Need some new gear? No. Police rifle. Am nevoie. You won't find better stuff anywhere else. Somalia. Mamă, ce bani am făcut. Pe atunci mai și un Bef Clever de ăsta. Bef Clever. E epic. Dai căcatul că You won't find better stuff anywhere else. Fastball Special. Beef. Bam. Dai căcatul că nu trebuie să mă duc acolo. Oh. Nici pe aproape. Cadru în picioare și pe apă să alerg, logic. Aoleu. Fuși, mă. Ce este? Oh. Nu. Nu. Oare putem? Ce păzesc ăștia acolo? Nu, n-am cum. Doar în pula. Aoleu. Am murit ca prostul, incredibil. Am murit ca prostul. Da. Dar am primit și un e-mail. Ok. Parcur. Tot tema de aici. Nașpa. Facem parcur până acolo. Pleacă-mă de aici. Nebunit. Ok. Wow. Rup picioarele pe aici. Sugi. Aoleu, ce e asta? Ce se ascunde aici? Până aici m-a urmărit asta. Tu scura, mate. Pe aproape.
Din prima, frate. Ce bun sunt. Cuțit. Cafea. Fasting. Fit your macros. Cafea și... baterie și plastic. Ok. Cred că am ajuns. Melodia de safe house. Ok. Cât sărăm pe aici, poate cad și-mi rup cap. Hey, you're Crane, right? Yo, Yeah, Crane, that's right? me. I'm Michael. Troy's waiting for you in the loft. Good to have you here, Crane. Da, mă. Spasă. Crane! It's a pleasure, mate. I'm Savvy. Need anything technical, I'm your man. Almost rigged a way to break through the comm jamming. Come on, say hello to Troy. Hey, I'm Kyle Crane. It's good to finally put a face with the voice. Mamă, ce se trag la asta. You're looking for Jade Aldemir, aren't you? Yeah, have you seen her? I mean, you know where she is? Opa. Jade, this is Troy. Do you copy? Go ahead, Troy. Jade? Hey, it's Crane. Now, I know you're headed for Dr. Camden, but his clinic's surrounded by zombies and Rise's thugs, so just let me come and help you. Crane, stay away from me. I hear your voice, and all I can see is my brother. Please, just hear me out, okay? Look, the thing is, the GRE hired me, alright? I was supposed to find out where Rise sent this classified file, but that doesn't matter anymore because the Ministry contacted me. Jade, they were going to firebomb the city, but I talked them into waiting because they want that research that you're carrying. Now we need to figure out some way to let them know that we've got it. Bastard! You bastard! Jade! Protest. Crane, the last time I spoke to her, she was at the university. It's due east from here. If what you just said is even a little bit true, you have to find her. A dat și ăla din cap. Hai că ești deștept. Mersi de ajutor. Hai să vedem. Aha, ok. Wow, îți face rău. Cu asta. Aoleu, doamne. Hai să vedem ce face proasta aia de Jade. Jade proastă. Crane? Troy here. Copy. What is it, Troy? Savvy has an idea how to break through the radio jamming and contact the outside world. He'll be working on that while you're busy looking for Jade. I'll be in touch. Aoleu. If I may Cogmo. make a suggestion, Calmest. avoid the infected if you can, okay? They've always been dangerous, but now they're mutating into something even more deadly. Să-l cap. Nu, spune că sunt chestii mai mari acum. Lutăm și noi ceva pe aici. Loot. Power cable. Cable Deadpool, da. Ia să vedem ce e pe aici. Faking A. Haide, prietenași. Aoleu. Ce retardat. Am vis mă mori sau ce faci? Vine la tine. Hai că ești cretin.
Ah, yes. Dăm loot-ul. Inutil. Talk to Jade. Haide, Jade. Unde ești? Hey, buddy. Have you seen a woman named Jade Aldemir? She's got long dark hair. She's tough as nails. Yeah, she was talking to what's his name over there. Thanks. Jade? Jade, are you here? Who are you? What do you want? Hey, can you help me? God damn it! Did she say where she was? Hai că nu-mi pasă. I can't say for certain. Hey, Yeah. you ever use a rifle out there? That guy can craft a house. A silencer would be. Well, that's the thing. He hasn't been in his workshop for. Maybe I'll do that. Ah, ok, super. Niște armuțe, ceva. Bună, Jade. Cred că m-a căcat pe mine. Mamă, ce mănâncă asta aici? Ce mănânci, mă? Bine. Taci. Un copil. Nu-mi pasă. Căutăm pe Jade. Jada. Jade, this is Crane. Do you copy? Jade, can you hear me? Troy, this is Crane. Do you copy? Crane, I was just about to contact you. Savvy broke through the jamming and I think you better get back here. You have to see this. Hai, glumești. Why? What do I have to see? You have to see it for yourself. Just get back here, alright? I'm serious. Mamă, super serial. Dă-te. Mamă, mega parcurs. Devine mai fluid jocul după ce am făcut rost de agilitate. Abia mă băteam cu un băț la început. Mai și obosesc aparent. Ce faci, mă? Skill. Par căcat în tine. Oh. Ok. Cățărarea. Cățărarea vieții. Aveți și voi lift, căcaților. Oh.